Vine război, ce faceți? Ce să fac? În primul rând Aveți 3 băieți. încerc să fug din țară, să plec. Să plătesc oricât și să plec. O spun foarte franc și o să fie mâine headline. N-am de ce să Poate caut. chiar de azi. N-am ce să caut aici, n-am pe cine să apăr aici, pentru că știu exact unde pleacă toți, tot guvernul și toți ăștia și buncărele și nebuncărele și așa, și țările în care se duc, o să fie colegi toți cu potra și nu o să vrea să recunoască, Așa. că acolo nu-i cheamă nimeni înapoi. Nu, și pe copii o să încerc să-i conving să vină cu mine. Pentru că nu e lupta mea, n-a fost niciodată, îi respect pe toți și pe ucrainieni și pe ruși, n-am nimic cu Rusia, dimpotrivă,